În Orientul Mijlociu există un conflict care, de zeci de ani, amenință stabilitatea întregii regiuni, Iran și Israel, două state puternice, cu ideologii complet opuse. Deși nu au purtat mult timp un război direct, tensiunile dintre ele au crescut constant, prin conflicte indirecte, atacuri și operațiuni secrete. Dar în ultimii ani, situația s-a schimbat. Atacurile directe, rachetele și dronele au transformat această rivalitate într-un conflict mult mai periculos. Întrebarea este simplă. Ar putea confruntarea dintre Iran și Israel să declanșeze un război regional sau chiar unul global? În mod surprinzător, Iran și Israel nu au fost întotdeauna dușmani. În anii 1950 și 1960, cele două state au avut relații diplomatice și cooperare economică. Totul s-a schimbat însă în 1979, odată cu Revoluția Islamică din Iran. Noul regim de la Teheran a adoptat o poziție radicală împotriva Israelului, considerând statul israelian un adversar fundamental. De atunci, relațiile dintre cele două țări s-au deteriorat rapid. Iranul a început să sprijine grupări militante din regiune care se opun Israelului, iar Israelul a privit Iranul drept una dintre cele mai mari amenințări la adresa securității sale. Timp de decenii, conflictul dintre Iran și Israel a fost purtat mai ales în umbră, operațiuni secrete, atacuri cibernetice, sabotaje asupra infrastructurii militare. În același timp, Iranul a sprijinit grupări precum Hezbollah în Liban și alte organizații armate din regiune care au intrat în conflict direct cu Israelul. Această strategie a creat ceea ce mulți analiști numesc un război prin intermediari, un conflict indirect care se desfășoară în mai multe țări din Orientul Mijlociu. În ultimii ani, conflictul dintre Iran și Israel a devenit din ce în ce mai direct. În 2020 și 4 și 2025 au avut loc schimburi de atacuri cu drone și rachete între cele două state. Iranul a lansat drone și rachete către Israel, iar Israelul a răspuns prin sisteme de apărare și lovituri aeriene. Aceste acțiuni au marcat una dintre cele mai periculoase escaladări din istoria recentă a conflictului. Pentru prima dată, cele două state s-au atacat direct la o scară mult mai mare decât în trecut. Conflictul dintre Iran și Israel este considerat de mulți analiști unul dintre cele mai periculoase din lume. Motivul principal este că nu implică doar două state. În spatele celor două puteri se află alianțe regionale și globale. Israelul este sprijinit de Statele Unite și de mai mulți aliați occidentali. Iranul, în schimb, are relații strategice cu grupări armate și cu alte state din regiune. Dacă un conflict major ar izbucni, acesta s-ar putea extinde rapid în Liban, Siria sau Irak. În același timp, rutele energetice din Golful Persic ar putea fi grav afectate. O escaladare militară ar avea consecințe economice și politice pentru întreaga lume. Din acest motiv, conflictul dintre Iran și Israel rămâne unul dintre cele mai sensibile puncte de pe harta geopolitică a planetei. Istoria a demonstrat că tensiunile din Orientul Mijlociu pot escalada rapid. Conflictul dintre Iran și Israel rămâne unul dintre cele mai periculoase puncte de pe harta geopolitică a lumii. Într-o regiune deja marcată de instabilitate, o singură scânteie ar putea transforma rivalitatea dintre cele două state într-un conflict mult mai amplu. Iar într-o lume interconectată, consecințele unui astfel de război ar putea depăși cu mult granițele Orientului Mijlociu.